Salutare tuturor și bine v-am găsit, dragii mei, la un nou videoclip. Astăzi suntem în 16 noiembrie, au trecut 16 zile de când am pus la fermentat merele pentru a obține oțetul de mere. Aceasta este prima etapă, așa cum am spus și în videoclipurile trecute. Pentru cei care nu au văzut materialele, o să le pun în descrierea acestui videoclip, atât pe canalul de YouTube, sunt două canale în care postez anumite rețete, cât și pe TikTok mai nou. Ei bine, au trecut, după cum am spus, 16 zile de când am pus la fermentat merele tocate. Reamintesc și rețeta. La 1 kg de mere tocate am pus 100 de grame de zahăr și 1 litru de apă. Referitor la cantitatea de zahăr și la apă, este orientativ, nu trebuie să fie rețeta exactă. Spre exemplu, apa poate să fie la 1 kg de mere tocate mai mult sau mai puțin. Dacă, spre exemplu, am dat merele la răzătoare, nu e necesar să punem 1 litru de apă la 1 kg de mere date prin răzătoare, pentru că intră mai puțină apă. Important este ca masa tocată, adică merele, să fie acoperite cu apă. Deci, orientativ, rețeta este orientativă. Poate să fie în jur de 1 litru la 1 kg de mere tocată. Asta înseamnă mai puțin de 1 litru, poate să fie dacă merele sunt date prin răzătoare, sau mai mult de 1 litru dacă merele sunt tăiate mai mari, mai grosier. Asta pentru că au fost persoane care au făcut referire la cantitatea de apă. Deci este orientativ. 1 kg de mere tocate, 1 litru de apă, 100 de grame de zahăr. Referitor la zahăr, pentru că am primit comentarii cum că ar fi mai bine fără zahăr să se facă oțetul de mere. Așa cum am spus și în videoclipurile trecute, există mai multe feluri de a face oțetul de mere. Se poate face din cidru, doar cu suc de mere și atât, pentru că merele conțin zaharuri în mod natural și procesul de fermentare este într-adevăr mai lung, dar este un oțet pur. Am făcut și în acest fel la început. Dar pentru că eu mă grăbesc, adică timpii nu vreau să fie prea mari, vreau să obțin oțetul mai repede și nu vreau să mă lungesc, nici nu am spațiu de depozitare pentru a ține recipientele, am folosit zahărul. În loc de zahăr, pentru cine nu vrea să folosească zahărul, dar vrea să grăbească procesul de fermentare, desigur există varianta cu miere. Am făcut și cu miere de albine. Raportul este cam același, adică la 1 kg de mere se pune în loc de 100 grame zahăr, 100 grame miere și e tot același lucru. Că zaharurile nu sunt identice, asta e mai puțin important. Nu înseamnă că nu obținem oțet de mere dacă punem mai mult sau mai puțin zahăr sau mai mult sau mai puțină miere, sau dacă nu punem deloc, așa cum am spus. Deci există mai multe variante de a obține oțetul de mere. Totul este la decizia fiecăruia cum anume vrea să-l obțină. Eu am testat toate variantele. Am testat cidru, doar suc de mere și atât, fără. Am adăugat la urmă, la sfârșitul etapei de fermentare, am adăugat în cidru, e drept, puțină miere de albine atunci, la vremea aceea. Așa cum am spus, oțetul de mere se poate obține doar din suc natural de mere, adică din cidru, fără nimic altceva adăugat. Se poate obține cu adaos de zahăr sau cu adaos de miere. Acesta este cu adaos de zahăr. Așa cum am spus și în videoclipurile trecute, oțetul de mere se obține prin două mari procese, două mari etape, fermentarea alcoolică și fermentarea acetică. Fermentarea alcoolică durează minim 10 zile, poate să dureze 3 săptămâni, deci între 10 zile și 2-3 săptămâni.
Aceasta este prima etapă. Timp în care trebuie să amestecăm zi de zi sau măcar o dată la 2 zile, pentru că eu recunosc, nu am reușit să vin în fiecare zi să amestec aici conținutul și s-a întâmplat să amestec și la 2 zile. Este important acest aspect al amestecării măcar o dată la 2 zile, dacă nu putem zilnic. Și apoi, după ce stabilim cât timp anume lăsăm, spre exemplu, eu acum am lăsat 16 zile. Știu sigur pentru că în ultima zi a lunii octombrie am pus la fermentat. Deci suntem în 16 noiembrie, am 16 zile de fermentare alcoolică, adică prima etapă. Astăzi intenționez să strecor toată masa asta aici, în 2 etape. Mai întâi, voi lua grosul cu o sită pe care o folosesc în mod normal la paste, o sită mai mare. Apoi voi mai da printr-o altă sită finuță, din aceea pe care o folosesc la făină, când dau prin sită făina. Așadar, o să strecor toată masa asta și voi pune din nou la fermentat în cea de-a 2-a etapă, adică fermentarea alcoolică, care ar trebui să dureze minim 3 săptămâni și poate să dureze chiar și 3 luni. Deci nu e zis că există un termen. Deci în minim 3 săptămâni și în maxim 3 luni. Aceasta este cea de-a 2-a etapă, fermentarea acetică. Timp în care nu mai amestecăm. Vom observa că la suprafață se va crea o peliculă la început. Aceea este ciuperca de oțet, pe care trebuie să o lăsăm acolo să se formeze, pentru că este foarte prețioasă. Este semn că oțetul nostru este spre calea cea bună, ca să zic așa. Și nu mai intervenim. Lăsăm acolo până în momentul în care vom decide să strecurăm și să depozităm în recipiente, în bidoane. Ideal ar fi dacă am avea la dispoziție niște damingene din sticle, din acelea mari. Dacă nu avem, iarăși ideal ar fi sticle de sticlă. Cum anume îl folosim? Ei bine, o să fac un alt videoclip, pentru că nu vreau să mă încarc prea mult în acest videoclip. Încerc să răspund la comentariile cele mai frecvente care au fost adresate referitor la procesul de fabricare al oțetului de mere și apoi, în viitor, într-un timp scurt, sper eu, să fac și un material cu beneficiile oțetului de mere, cu modul în care noi putem să-l folosim pentru sănătatea noastră, să preparăm diverse rețete pentru uz intern, dar și extern. Am spus că oțetul de mere este un foarte bun antibiotic natural până la urmă. Este bun pentru dureri de gât, putem să facem gargară cu oțetul de mere. Spre exemplu, eu acum simt ceva la gât și va trebui să fac o gargară cu oțet de mere. O să adaug 2 linguri de oțet de mere la o cană cu apă să fac gargară. Mă cam deranjează gâtul, suntem la jumătatea lunii noiembrie și asta e. Ne pregătim și pentru acel sezon urât de răceală și gripă. Oțetul de mere poate fi folosit pentru probleme de piele, pentru clătirea părului, spuneam în videoclipul trecut, pentru a înlocui balsamul, este cel mai bun oțetul de mere pentru păr, pentru sănătatea părului. Și de asemenea poate fi folosit pentru curățarea casei. E drept, nu prea ne îndurăm să folosim oțetul de mere, pentru că știm cât de prețios este și pentru noi, pentru plante și pentru animale, nu doar pentru noi. Dar dacă există o cantitate mare de oțet de mere, se poate folosi pentru curățarea casei. Este un foarte bun anticalcar oțetul de mere, deci pentru inox, pentru aragaz, pentru chiuvetă,
linguri și ustensile, cratițe din inox, este excelent pentru curățenia casei, după cum am spus. Dar referitor la beneficii, o să fac un alt videoclip, oricum nu mă ajută gâtul acum astăzi să vorbesc prea mult. Așa că, dragilor, o să mă opresc aici. O să vă las, desigur, în continuare să vedeți felul în care pregătesc, cum strecor, cum îl pun iarăși la fermentat. Un singur aspect vreau să amintesc, unde anume îl depozitez. Acum afară este foarte frig. Dacă până acum l-am ținut într-un fel de cort, nu pot să țin în casă pentru că miroase urât. E prea tare și nu putem să stăm cu el în casă. Deci trebuie să avem măcar o magazie. Și eu l-am ținut într-un cort improvizat cu o folie și v-am spus data trecută cum anume l-am depozitat. Acolo v-am arătat de altfel. Și am spus când se răcește afară, când temperaturile vor ajunge aproape de îngheț, atunci îl mut pe hol. Și așa am făcut, pentru că a fost și brumă, deci a fost frig. Și l-am mutat din cort pe hol. Holul fiind foarte mic și neîncălzit. Dar am avut spațiu să pun aceste recipiente îngrămădite acolo pe hol. Timp în care, desigur, am amestecat o dată pe zi. Și acum, după ce voi strecura conținutul, tot pe hol o să țin. Chiar dacă se preconizează că într-un viitor, săptămâna viitoare, s-ar mai încălzi, o să-l las totuși pe hol timp de minim 3 săptămâni, așa cum am spus, pentru fermentarea acetică. Să las-o. Deci dacă suntem la jumătatea lunii noiembrie, o să las până aproape de Crăciun. O să las mai mult de o lună pentru fermentarea acetică, aceea când se formează ciuperca. După care voi strecura și voi depozita în sticle. Da, dragilor, trebuie să mă opresc aici pentru că nu pot să mai vorbesc. Vă mulțumesc pentru atenție, vă aștept cu drag la următoarele videoclipuri, vă las în continuare să vedeți cum anume procedez, cum strecor, cum depozitez. Referitor la masă, pentru că o să rămână foarte multă masă, toate merele astea tocate, ele sunt prețioase și undeva trebuie să le pun. Nu le pun în compost pentru că este acid și dacă este prea acid, atunci dăunează bacteriilor benefice. Prea multă masă la un loc. Se poate adăuga, dar în cantitate mai mică. Și atunci o să fac în felul următor. O să pun toată masa asta care rezultă în urma strecurării, o să o adaug în straturi, în pământ, în stratul în care cultiv. De ce? Pentru că fiind acid, el scade aciditatea. Pardon, scade pH-ul. Scade pH-ul solului. Noi având un sol mai alcalin, atunci pe mine mă ajută resturile astea de mere care rămân aruncate în sol și incorporate. Mă ajută să mai scad pH-ul solului. Dacă acum este undeva la 8, cu siguranță în momentul în care voi adăuga această masă, voi mai scădea la 7, dacă nu 6, care este pH-ul indicat pentru majoritatea plantelor, 6, 6,5 chiar. Adică să fie slab acid. Dar referitor la pH, o să fac un alt videoclip, care este foarte, foarte important și acest aspect al pH-ului, tuturor lichide, solide, nu contează. Trebuie să știm pH-ul ca să știm cum anume, ce modificări trebuie să facem, inclusiv la apa pe care o bem, apa pe care o folosim pentru a iriga plantele și tot așa. Așadar, oțetul poate fi folosit pentru scăderea pH-ului, apei și al solului. Orice oțet, nu doar oțetul de mere, deci orice oțet. Evident, e cam dificil să folosești oțetul de mere știind cât de prețios este,
să-l folosești la scăderea solului totuși. Poate al apei, da, dar al solului e mai... Putem să folosim oțet din comerț până la urmă, mai ieftin, mai... care, desigur, repet, dacă avem o cantitate foarte mare de oțet și nu avem ce face cu el, putem să-l folosim și pentru a scădea pH-ul solului. Mă opresc de data asta aici. Vă mulțumesc pentru atenție. Toate cele bune vă doresc. La revedere! Thousands of years. This is my own view at this stage as well. Survival plan for the human species